Un alt soi, iau două soiuri de aici ca să fiu sigur. Astea sunt japoneze după forma mugurilor și o să-l pun pe ăsta. Merg la un mugure viabil. Cam ăsta este viabil. Și să mai mă tai odată, zic. Una peste alta îți trebuie cuțit care să taie și eu obișnuiesc ca vârful ăsta să fie drept la un unghi de 90 de grade, să nu fie pe rotund, pentru că trebuie să taie. Uite, aici deja începe să oxideze, dacă mă mișc mai greu